face niciun fel de rabat de la valorile pe care le am și de la ceea ce mi-am propus inițial. Altceva ce să vă aveți spun? Aveți un motiv în plus, nu? Să sărbătoriți astăzi. Dată fiind încrederea pe care v-au acordat-o botoșenenii, nu? Da, nu știu cât va fi de sărbătorit, pentru că e situație destul de dificilă la Botoșani. Am amânat, după cum știți, astăzi conferința de presă va fi probabil mâine, o să vă dau anul pe amănuntă la ședința de Consiliu Local. Nu e o situație ușoară, începem să descoperim din ce în ce mai multe lucruri și poate asta nu mă lasă să mă bucur chiar atât de mult astăzi pe cât aș fi dorit. Adică, vedeți dumneavoastră că avem aici niște dosare în analiză, încep să iasă de la zi la zi alte și alte lucruri la suprafață.